Tărâmul florilor fermecate. Într-o vale ascunsă departe de ochii oamenilor, se afla tărâmul florilor fermecate, un loc plin de magie, unde florile vorbesc, iar spiridușii îngrijesc fiecare petală cu dragoste și grijă. În mijlocul acestui tărâm trăia Lumi, o mică spiridușă cu aripi strălucitoare ca razele soarelui. Lumi era cea mai curajoasă dintre toți spiridușii, dar avea o dorință secretă, să descopere floarea curcubeu, despre care se spunea că îndeplinește orice dorință. Într-o dimineață, după ce roa încă strălucea pe frunzele verzi, Lumi s-a hotărât să plece în căutarea florii magice și-a luat micuțul rucsac plin cu praf de stele și a pornit la drum. Pe drum s-a întâlnit cu prietena ei, Rozi, o floare de mac roșie. "Unde te grăbești așa, Lumi?" a întrebat Rozi, fluturându-și petalele. "Caut floarea curcubeu. Ai auzit de ea?" "O, da, se află în grădina soarelui, dar drumul e plin de încercări." Fără să stea pe gânduri, Lumi și Rozi au pornit împreună spre grădina soarelui. Pe drum au întâlnit o albinuță care plângea. "De ce ești tristă?" a întrebat Lumi. "Mi-am pierdut drumul spre stup și nu mai știu cum să mă întorc." Lumi s-a gândit puțin și a folosit praf de stele pentru a lumina cerul. Cu ajutorul luminii, albinuța și-a găsit calea spre casă. Drept mulțumire, albinuța le-a oferit o picătură de nectar magic. După multe aventuri, Lumi și Rozi au ajuns în sfârșit în grădina soarelui. În mijlocul grădinii strălucea floarea curcubeu, cu petale în toate culorile lumii. Lumi și-a pus o dorință, ca tărâmul florilor fermecate să fie mereu plin de bucurie și prietenie. Dintr-o dată, întreaga grădină s-a umplut de luminițe colorate, iar toate florile au început să danseze de bucurie. De atunci, floarea curcubeu strălucește mereu în grădina soarelui, iar Lumi și prietenii ei continuă să trăiască fericiți, având grijă ca fiecare floare să fie mereu veselă și strălucitoare. Și dacă vreodată te plimbi printr-o grădină și vezi o floare ce sclipește în razele soarelui, să știi că poate e floarea curcubeu, care îți face cu ochiul. Sfârșit.